pula la ăsta, băi. Că ăsta mai mâncat. Băi! O să veniți la București să luați pâine și beliți pula, mă. Totul bă în gură de leșinați. Da, mă, dă-l încoa să-i dau țâță și lui Măsa și lui Taxu. Da, mă, dă-l să-i dau lui Taxu țâță, mă. Să-ți dau țâță, mă, să scuiți ca să fii. Băi, vină încoa, tati, să-ți dau țâță. Ce rar, mămica, mă, ta dracu. Băi, fii atent că cumnată mea e pe ialul Luța. Băi, mutule! Băi, tu nu știi, cumnată mea e pe Zi-mă tu de unde e să vină încoa. Băi, Nelule, zi-mă tu de unde e. Băi, fii atent. Zi de unde ești. Băi, ești tare în pulă? Bă, futu-ți gâtul mătii și mormântul și icoana mătii. De unde ești, bă? Din ialul Luța, da? Vină, mă, la Prisma în Petrești. Băi, mutule! Băi! Taci! Că te-ai mama, dracu, dacă era lângă mine, îți da cu telefonul ăsta în cap. Băi, vino în gâtul bătii în Petrești, hai să ne bătem în stăbii cum vrea pula ta, bă. Clar, mătii și țâța mătii care ai sub totul cu țâțișoara care îi spă și cu tumburușul ăla care le-a luat în gură. Da, mă, să mai fut care, dacă e pulată și pune botul, tu fut, mă. Ți-o fut, băi, că pune botul, băi. Ai auzit? Pune botul și e în curvă și a dat și muie, mă. Ce muie i-am dat?